Pentru voi nativ gemeni sau cu ascendent un gemen, săptămâna cu numărul 30, vă va arăta cât de importanți sunt oamenii în viața voastră. În cine merită să aveți încredere, în ce relații să investiți, alături de cine să vă petreceți timpul, să cheltuiți din resursele pe care le aveți, muncă, dragoste, prietenie, anturaj, orice. Acolo se mișcă niște personaje. Apar personaje noi, dispar personaje vechi, că dacă e să dispară cineva din viața voastră, e pentru că respectivul și-a încheiat misiunea în viața voastră, nu mai aveți niciun profit de pe urma sa, nu mai aveți încredere, nu vă mai puteți folosi în sens benefic de personajele cu pricina. Poate unii chiar ați avut o mică decepție în ultima vreme în plan relațional. O dezamăgire, v-a trădat cineva, v-a lăsat cu ochii în soare, a promis ceva, nu s-a ținut de cuvânt, a plecat și a dispărut ca măgarul în ceață. Poate fi și astfel de situație și poate fi vorba de oameni în care voi chiar ați avut încredere. De aia mulți ați avut de suferit la capitolul încredere în privința oamenilor. Mai câtă încredere am avut în omul ăsta care a zis că ne căsătorim, că facem un copil, că mamă câte promisiuni și v-ați bazat pe aceste promisiuni și când încolo vă dați seama că a fost un joc, că a fost o provocare, dar a fost și o lecție. În timp ce la alții poate fi vorba și acum de un fel de luptă față în față cu niște personaje. Vă măsurați forțele cu cineva, poate chiar sunteți într-un fel de competiție, competiție sentimentală, profesională, nu contează. Vă sunteți alături de măcar o persoană, dacă nu chiar un colectiv întreg, în care vreți să vă afirmați, în care vreți să fiți mai buni decât ceilalți, în care de aia este un concurs. Cine e cel mai bun? Și aveți toate șansele de reușită. Aveți și darul comunicării, aveți și poate încredere în voi foarte mare, aveți două planete în ograda voastră, Mercur, guvernatorul vostru, o vreme este în leu, dar pe urmă trece în fecioară, care tot cu mentalul și cu rațiunea se ocupă. Deci posibil să aveți niște provocări, da, examene, competiții, confruntări, interviuri, discuții aprinse, meciuri, bine să spun meciuri. Ca la campionatul de fotbal, care e cel mai bun. Și pe teren dați totul. Poate chiar sunteți într-un moment de asta de învățare. Zona învățării este foarte activată la voi. Învățați ceva, ori la școala vieții, ori efectiv la un curs, iar la cursul ăsta parcă vă vine să dați totul. Da, poate este, vine să spun, decisiv cursul ăsta, de viață și de moarte, în funcție de cum îl treceți voi, acest curs, această competiție, acest meci, depinde viitorul vostru. Și de aia trebuie să-l luați cât se poate de în serios, să vă concentrați 100% pe acest proiect. Pentru că cu cât pasiune investiți, cu cât mai multă pasiune investiți, cu atât mai bun va fi succesul. S-ar putea să vă intimidați adversarul, că sunteți foarte susținuți, aveți cu ce vă lăuda, mai ales că stați foarte bine cu asul vostru din mânecă, egal comunicare. Nimeni nu vă poate întrece la capitolul mental și relaționare și comunicare, conversație, discuții. Acolo stați foarte bine, din mintea voastră ies tot felul de idei foarte bune și de informații, evident, cu care îi puteți da la o parte pe concurenți.